Imaginați-vă pentru o clipă că zorii de azi sunt diferiți. Nu doar pentru că primele raze de soare pătrund prin fereastră, ci pentru că sufletul vostru, atât de arid, are astăzi șansa de a se transforma într-o grădină secretă și liniștită. O grădină udată cu răbdare de cuvântul viu al lui Dumnezeu. Simțiți cu calm cum aerul acestei dimineți este mai mult decât oxigen. Este suflare de viață, o promisiune blândă că ceva poate începe să se schimbe. Chiar dacă simțurile voastre încă dorm, chiar dacă trupul poartă urmele nopților nedormite și inima vă este grea de tăceri pe care nimeni nu le aude. Psalmul 1 ne întâmpină ca o îmbrățișare invizibilă. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și cugetă la legea lui zi și noapte. El este ca un pom sădit lângă niște cursuri de apă, care își dă rodul la timpul lui și ale cărui frunze nu se ofilesc. Tot ceea ce face îi reușește. Aceste cuvinte vechi și totuși proaspete traversează secolele pentru a ajunge la voi, chiar acum, în această primă oră de liniște. O oră în care alegeți nu doar să ascultați, ci și să vă deschideți interiorul pentru o binecuvântare care nu se vinde, nu se cumpără, ci doar se primește. Astăzi nu suntem aici pentru a căuta succesul facil sau formule rapide de prosperitate. Suntem aici pentru a ne aminti împreună că adevărata binecuvântare se naște dintr-o decizie interioară. Alegeți alături de cine mergeți, ce cuvinte lăsați să vă pătrundă în minte și ce voce permiteți să vă fie ghid la trezire. Psalmul 1 este mai mult decât poezie, este harta antică a unui drum nou, secretul celui care îndrăznește să se separe de zgomot, de grabă și de sfaturile goale ale unei lumi care adesea celebrează ceea ce nu hrănește și aplaudă ceea ce vă epuizează. Știți? Adevărata prosperitate, cea la care inima voastră tânjește, nu a fost niciodată doar o abundență exterioară. Ea este o rădăcină adâncă, hrănită în secret lângă cursurile de apă vie, departe de privirea celorlalți, dar aproape de Dumnezeul care vede totul. Poate că sufletul vostru a răsărit azi ca un pământ uscat, întărit de lupte, de îndoieli, de atâtea ori când ați simțit că rugăciunea voastră a căzut în gol. Dar chiar aici, la pragul acestei zile, Dumnezeu vă oferă posibilitatea de a o lua de la capăt. El vă dă șansa de a alege ce semințe vreți să plantați, de a decide de la cine primiți sfaturi, de a vă lăsa udați, puțin câte puțin, de cuvântul care nu dă greș. Aceasta se întâmplă chiar și atunci când totul în jurul vostru pare arid. Amintiți-vă ce ne învață Iosua 1:8. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta. Meditează asupra ei zi și noapte, căci atunci vei face să-ți meargă bine toate lucrurile și atunci vei avea succes. Și amintiți-vă și de glasul lui Iisus din Ioan 15:5. Cel ce rămâne în mine și în care rămân și eu, acela aduce mult rod, pentru că despărțiți de mine nu puteți face nimic. Acum, chiar aici și acum, respirați adânc și simțiți cum, în invizibil, începe să plantați semințe. Nu contează cât de aridă a fost ziua de ieri, nu contează de câte ori v-ați împiedicat. Dacă alegeți să-L căutați pe Dumnezeu în prima oră a dimineții, înainte de a lăsa ziua să vă tragă după ea, dacă decideți să meditați la cuvântul Său chiar și cu îndoieli, creați un canal secret unde râul vieții poate începe să curgă. Acest râu curge liniștit, sub suprafață. Promisiunea este simplă și accesibilă. Cel care îl caută pe Dumnezeu de dimineață, cel care își udă sufletul cu cuvântul Său, cel care se îndepărtează de sfatul celor ce nu-i cunosc iubirea, acela, tocmai acela, va fi ca un pom sădit lângă niște cursuri de apă. Și nu contează câte veri sau secete vor veni, el va da rod, frunza lui nu va cădea, iar tot ce va face va prospera. Așadar, vă invit cu blândețe să vă pregătiți inima astăzi, nu în grabă, nu cu formule, ci doar oprindu-vă aici, lăsând cuvântul să pătrundă încet ca ploaia pe un pământ crăpat.
Dacă v-ați întrebat vreodată de ce viața voastră nu prosperă, de ce simțiți că vă lipsește ceva, poate că răspunsul nu este în exterior, ci în interior, acolo unde rădăcina caută apă și găsește doar uscăciune. Dar Dumnezeu, Dumnezeul dimineții, Dumnezeul începuturilor umile, este aici, așteptând să-i permiteți să vă ude sufletul. Pe măsură ce înaintăm împreună pe acest drum al rugăciunii și reflexiei, faceți acest prim pas. Alegeți binele, alegeți cuvântul, alegeți să vă îndepărtați de ceea ce știți că vă usucă spiritul. Faceți-o cu umilință, fără vină, fără rușine. Aceasta poate fi dimineața în care viața voastră în tăcere începe să se transforme, nu prin ceea ce faceți, ci prin locul în care alegeți să vă plantați rădăcinile. Adevărata prosperitate se cultivă în secret, departe de aplauze, dar aproape de Dumnezeu. Rămâneți cu mine și împreună vom descoperi cum viața voastră, începând de astăzi, poate înflori cu adevărat. Un suspin de credință. Uneori, greutatea dimineții se simte ca o mantie invizibilă ce cade pe umeri chiar înainte de a deschide ochii. Există o tristețe acumulată, o oboseală care depășește corpul, o senzație că viitorul este prea nesigur pentru a lăsa sufletul să se odihnească. Unii se trezesc cu mintea agitată, revăzând probleme nerezolvate, simțind pulsul accelerat al anxietății prin piept. Este ca și cum ziua a început deja cu o bătălie pierdută. Poate chiar voi purtați acum în tăcere o frică surdă, o îngrijorare pentru ce va urma, teama de a înfrunta ceea ce pare că nu se schimbă niciodată. Psalmul 42:5 dă glas acestei neliniști atât de umane. Pentru ce te mâhnești, suflete, și te tulburi în mine? Aceasta este întrebarea tăcută ce străbate singurătatea zorilor și gândurile pe care nimeni nu le vede. Biblia vă recunoaște angoasa, nu o neagă și nu o ascunde. Dumnezeu știe că există dimineți în care nu aveți cuvinte pentru a vă ruga, în care tot ce-i puteți oferi este suspinul unei inimi obosite. Și e în regulă. Tatăl înțelege chiar și gemetele tăcute, plânsul ascuns în spatele rutinei zilnice, rugămintea exprimată doar prin tensiunea corpului, prin mâinile strânse sub cearșaf, prin tăcerea mai profundă decât orice cuvânt. În acele momente, credința nu este un efort eroic, ci un act simplu și fragil, a vă deschide către posibilitatea ca ploaia să vină chiar dacă pământul este uscat. Imaginați-vă sufletul ca un teren întărit de atâtea secete, de atâtea nu mai pot, așteptând ploaia blândă pe care doar Dumnezeu o poate trimite. Rugăciunea, chiar și fără cuvinte, este prima crăpătură care permite luminii să intre, iar umezelii să înceapă să coboare încet până în adâncul ființei voastre. Oboseala spirituală, anxietatea emoțională nu vă fac mai puțin iubiți, mai puțin demni sau mai puțin capabili să primiți. Dimpotrivă, vă fac mai umani, mai dornici de îmbrățișarea pe care doar prezența divină o poate oferi. Nu vă ignorați tristețea, nu luptați împotriva anxietății ca și cum ar fi un dușman de neînvins. Permiteți cuvântului astăzi să cadă peste sufletul vostru ca roa dimineții, ca acea ploaie care nu face zgomot, dar udă rădăcina. Amintiți-vă, chiar și psalmiștii, chiar și eroii credinței au cunoscut zile de descurajare și nopți de lacrimi. Seceta nu este un semn de abandon, ci un preludiu al miracolului, un spațiu fertil unde promisiunea poate germina. Dacă astăzi vi se pare imposibil să vă ridicați glasul, este suficient să rămâneți aici, în acest loc de sinceritate și așteptare, lăsând cuvântul și prezența lui Dumnezeu să facă ceea ce voi nu puteți face singuri. Astfel, în timp ce lumea grăbește pasul și cere răspunsuri rapide, voi puteți sta liniștiți, doar respirând. Puteți lăsa ca anxietatea și oboseala să fie purtate ușor de râul harului. Dumnezeul care v-a creat, Dumnezeul care cunoaște profunzimea luptelor voastre, este mai aproape decât vă imaginați. El vă udă în tăcere pământul uscat, aducând odihnă sufletului vostru neliniștit. Astăzi, chiar și în oboseală, chiar și în anxietate, credința poate începe cu un suspin, cu o așteptare răbdătoare. Și asta este deja suficient pentru Dumnezeu. Protecția invizibilă.
Sunt zile în care se pare că totul în jurul nostru ne împinge către zgomot, grabă și opiniile celorlalți. Trăim într-o lume care oferă constant căi ușoare, sfaturi instantanee și scurtături pentru a atinge o aparentă liniște. Cu toate acestea, cuvântul ne dezvăluie ceva mult mai profund și mai liniștit. Protecția divină nu este doar un scut invizibil care apare brusc, ci rezultatul unei decizii zilnice, simple și transformatoare. Psalmul 1:1 spune cu o înțelepciune străveche: ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori. Totul începe aici, în alegerea zilnică a locului unde vă puneți picioarele, a cui ascultați când vă treziți și a ce gânduri lăsați să vă pătrundă în minte înainte ca ziua să vă cuprindă. Uneori, cea mai mare bătălie spirituală nu se dă în conflicte exterioare majore, ci în cele mai discrete lucruri, în primul gând pe care îl permiteți, în prima conversație care vă hrănește inima, în ceea ce consumați, citiți sau ascultați când lumea este încă în tăcere. Psalmul 91:1 ne amintește că cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt se va odihni la umbra celui atotputernic. A locui înseamnă a decide, a alege unde vă lăsați sufletul să se odihnească. Înseamnă a vă abate privirea de la ceea ce vă abate, a închide ușor ușa în fața a tot ceea ce slăbește spiritul. Poate că nu v-ați gândit niciodată că protecția începe cu o decizie invizibilă. Nu este magie, nu este superstiție, este arta de a selecta cu delicatețe și constanță vocile și mediile pe care le veți permite în primul moment al zilei. Examinați în liniște cu ce persoane alegeți să vă conectați, ce mesaje deschideți pe telefon, ce cuvinte devin micul dejun emoțional în fiecare dimineață. Fiecare alegere, oricât de mică ar părea, este o sămânță, poate da rod de viață sau de oboseală, vă poate apropia de Dumnezeu sau vă poate îndepărta, vă poate întări credința sau vă poate slăbi înainte de a pleca de acasă. Astfel, promisiunea protecției devine ceva intim și profund. Nu este vorba doar de a-i cere lui Dumnezeu să vă păzească, ci de a crea împreună cu El un spațiu sacru unde prezența sa poate locui. La începutul zilei se definește atmosfera care vă va însoți. Nu veți putea întotdeauna evita problemele, dar puteți alege pe ce teren decideți să vă plantați rădăcinile. Dacă lumea insistă să vă tragă spre frică, comparație și nerăbdare, cuvântul vă invită, cu blândețe, să alegeți liniștea, speranța și pacea care izvorăsc dintr-o decizie tăcută, dar puternică. Amintiți-vă, fiecare dimineață este o nouă oportunitate de a decide de partea cui vreți să fiți. Adevărata protecție începe în secret, în decizia de a merge în direcția opusă sfatului celor care nu cunosc tandrețea lui Dumnezeu. Și de acolo, ziua voastră se poate transforma complet. Un suspin de rugăciune. Există un moment, imediat după trezire, în care inima se află între trecut și viitor. Este încă marcată de ce a fost, dar însetată de ce ar putea deveni. În acel moment, atmosfera interioară poate fi încărcată de incertitudine, anxietate sau simplă rutină. Este ca și cum aerul ar fi viciat de gânduri repetate și de griji care au petrecut noaptea așteptând prima crăpătură pentru a se strecura. Dar tocmai în acest spațiu fragil, rugăciunea devine o cheie, o fereastră deschisă către tăcerea sacră care reînnoiește totul. Filipeni 4:6-7 ne amintește de un secret la fel de simplu pe cât este de puternic. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri, cu mulțumiri. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice înțelegere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Nu este vorba de a vă ruga cu cuvinte perfecte sau de a recita formule goale. Uneori, cea mai transformatoare rugăciune este una rostită în șoaptă, aproape un murmur, unde abia puteți aduna forțele pentru a vă numi nevoile. Alteori, este suficient să scrieți un verset pe o foaie de hârtie și să-l puneți lângă pat, pentru a vă aminti că nu sunteți singuri și că cuvântul poate fi prima voastră hrană. Există dimineți în care repetarea Psalmului 1 ca o declarație personală, chiar și fără să-l simțiți, este suficientă pentru a începe să schimbe atmosfera întregii zile.
Rugăciunea este ca deschiderea ferestrelor unei case care a stat închisă prea mult timp. Lăsați aerul proaspăt să intre, lumina să dizolve umbrele și mediul să se reînnoiască. Ceea ce era stagnat începe să se miște. Ceea ce părea inamovibil cedează spațiul noului. Așa funcționează și în inimă. Când vă rugați, permiteți ca atmosfera sufletului vostru să fie oxigenată de prezența lui Dumnezeu. Este posibil ca nimic să nu se schimbe în exterior, dar în interior, acolo unde aveți cea mai mare nevoie, atmosfera nu mai este aceeași. Nu subestimați puterea simplității. O rugăciune scurtă poate fi suficientă pentru a schimba gustul dimineții. Un verset meditat cu atenție poate fi scutul invizibil care vă însoțește până seara. Atmosfera minții și a spiritului nu depinde de circumstanțele externe, ci de acea decizie tăcută de a-i face loc lui Dumnezeu, chiar și atunci când totul în voi vrea să se închidă. La fel cum o casă se umple de viață când se deschid ferestrele la răsărit, interiorul vostru se poate umple de pace atunci când, în liniște, vă permiteți să vă rugați chiar și doar pentru o clipă. Și acea pace, blândă, dar fermă, vă va fi tovarășă pe tot parcursul zilei. Speranță în mijlocul durerii. Există dimineți în care corpul pare să nu răspundă. Durerea fizică, oboseala sau o boală tăcută ocupă fiecare spațiu al ființei. Se simte ca și cum viața a încetinit, a devenit mai grea, ca și cum fiecare mișcare ar fi o mică victorie, iar fiecare respirație un act de rezistență. Dar chiar și în acele zile în care slăbiciunea se instalează în oase, există o dorință secretă care pulsează în interior. Dorința de a vă ridica, de a simți din nou speranța, de a nu lăsa boala să definească cine sunteți și ce poate deveni ziua voastră. Lupta dintre corpul obosit și sufletul care nu se dă bătut este adesea invizibilă pentru cei din jur, dar Dumnezeu o cunoaște și o onorează. În Ieremia 17:14, strigătul este simplu și sincer: vindecă-mă, Doamne, și voi fi vindecat. Scapă-mă și voi fi scăpat, căci Tu ești lauda mea. Acest verset nu este doar o cerere, ci o predare a tot ceea ce doare, a tot ceea ce lipsește, a tot ceea ce nu poate fi controlat. Este mărturisirea celui care recunoaște că vindecarea începe adesea mai întâi în suflet decât în corp, că există răni care nu se văd, dar care sângerează în interior, și că uneori cea mai mare vindecare are loc în spațiul invizibil unde credința rezistă, chiar și atunci când trupul slăbește. Amintiți-vă povestea acelei femei care, conform Evangheliei după Luca, capitolul 8, versetele 43-48, suferea de ani de zile și cheltuise tot ce avea căutând alinare, fără a găsi vindecare. Și totuși, într-o zi, s-a apropiat de Iisus în mulțime și, fără ca nimeni să o vadă, a atins marginea hainei sale, cu speranța tăcută că doar acel contact ar fi suficient. Iisus nu a vindecat-o doar fizic, ci a recunoscut credința care a motivat-o să se ridice, chiar și în mijlocul mulțimii, chiar și din fragilitatea și oboseala ei. Nu a fost perfecțiunea credinței ei sau forța ei, ci persistența ei tăcută, hotărârea ei umilă de a nu se preda durerii, ceea ce a deschis ușa miracolului. Poate că astăzi corpul vostru este bolnav sau obosit și poate că medicamentele, tratamentele și odihna par insuficiente. Dar în adâncuri există o viață interioară care se poate întări chiar și atunci când exteriorul slăbește. Sufletul poate primi încurajare, poate găsi mângâiere, poate fi vindecat și adesea din acel centru restaurat și corpul începe să răspundă încet, zi după zi. Dacă astăzi nu puteți alerga, mergeți. Dacă nu puteți merge, stați în picioare în credință și dacă nici măcar asta nu este posibil, permiteți ca spiritul vostru să fie înălțat de cuvântul și prezența care nu dau greș. Dumnezeu vă vede durerea, înțelege oboseala voastră și nu vă măsoară după ceea ce realizați, ci după sinceritatea luptei voastre. Există dimineți în care tot ce puteți spune cu o voce stinsă este: Doamne, vindecă-mă!
Și în această rugăciune simplă și adevărată, vindecarea începe să izvorască mai întâi în invizibil, unde speranța refuză să moară, unde sufletul îndrăznește, chiar și obosit, să creadă că ziua poate fi diferită. Astfel, încetul cu încetul, corpul poate găsi alinare, iar viața, chiar și în slăbiciune, poate înflori din nou. Credința care persistă, există o presiune tăcută, foarte subtilă, care uneori se instalează în inima celui ce îl caută pe Dumnezeu. Ideea că doar o credință perfectă, de necontestat, de nezdruncinat, este demnă de un răspuns. Dar Psalmul 1 nu vorbește niciodată despre cel drept ca despre o persoană impecabilă, fără pete sau îndoieli. El vorbește despre cel care, în ciuda luptelor sale, decide să se întoarcă la cuvânt, să mediteze la el zi și noapte, să-și mențină rădăcina conectată la curentul apei vii. Spiritualitatea autentică nu se măsoară prin lipsa întrebărilor sau a slăbiciunilor, ci prin persistența umilă a celui care, chiar și șovăitor, nu se îndepărtează de râul harului. În Evrei 11:6 citim: fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui, căci cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El există și că El răsplătește pe cei ce-L caută. Credința care îi place Tatălui nu este cea a eroilor invulnerabili, este a celor care insistă, chiar dacă încrederea lor tremură, chiar dacă oboseala îi face să se îndoiască, chiar dacă noaptea pare să nu se mai termine niciodată. Este credința celor care nu se dau bătuți, a celor care continuă să caute, a celor care, chiar și cu mâinile goale, se prezintă în fața lui Dumnezeu iar și iar. Dumnezeu onorează persistența, nu perfecțiunea. Cel drept, conform Psalmului 1, este cel care se agață de cuvânt chiar și în mijlocul furtunii, cel care permite ca îndoielile să fie udate de răbdare. Este cel care transformă fragilitatea într-un motiv de a se apropia, nu de a se îndepărta. Istoria credinței este plină de bărbați și femei care s-au împiedicat, au plâns, i-au reproșat lui Dumnezeu, s-au simțit pierduți, dar au ales să se întoarcă iar și iar la izvorul de apă vie. Uneori, cea mai profundă bătălie nu este împotriva necredinței, ci împotriva oboselii de a continua să crezi atunci când totul pare să meargă în sens opus. Dacă astăzi credința voastră pare mică, fragmentată, dacă simțiți că îi puteți oferi lui Dumnezeu doar încercările, îndoielile și rugăciunile voastre neterminate, amintiți-vă, asta este de ajuns. Ceea ce este mic în mâinile Creatorului devine sămânța a ceva imens. Ceea ce este imperfect atunci când este predat cu sinceritate devine un teren fertil pentru miracol. Nu vă măsurați valoarea după tăria credinței voastre, ci după disponibilitatea de a vă întoarce, de a insista, de a uda în fiecare dimineață pomul pe care l-ați plantat lângă curent. Chiar dacă nu vedeți rodul imediat, chiar dacă frunza pare ofilită, chiar dacă drumul devine lung, fiecare pas, fiecare rugăciune, fiecare căutare persistentă este văzută și onorată de Dumnezeu. Credința nu trebuie să fie un râu puternic, este suficient să fie un fir de apă constant, un curent care nu încetează niciodată să curgă către inima Tatălui. Astfel, zi după zi, promisiunea prosperității și a binecuvântării se împlinește, nu datorită perfecțiunii credinciosului, ci datorită constanței iubirii sale. Dumnezeu este în detalii. Există un adevăr care este adesea uitat în mijlocul rutinei și responsabilităților. Dumnezeu este atent la fiecare detaliu al existenței voastre, chiar și la cele pe care nimeni altcineva nu le observă. Trăim într-o epocă în care urgența pare să domine totul, unde listele de sarcini și agendele încărcate umplu fiecare minut și nu lasă loc pentru neașteptat. Nu există loc pentru uimire sau pentru conștiința liniștită, că o ființă mai mare ține în mâini firul poveștii voastre. Cu toate acestea, Biblia ne invită să privim viața dintr-o altă perspectivă. O privire în care invizibilul, ceea ce pare nesemnificativ, se află sub îngrijirea fidelă a Creatorului. În Matei 6:26-34, Iisus rostește cuvinte care sunt un balsam pentru inima neliniștită. Priviți la păsările cerului,
Ele nici nu seamănă, nici nu seceră, nici nu strâng în grânare și totuși Tatăl vostru cel ceresc le hrănește. Nu sunteți voi cu mult mai de preț decât ele? Și continuă, nu vă îngrijorați, dar de ziua de mâine, căci ziua de mâine se va îngrijora de ea însăși. Ajunge zilei necazul ei. Aceste fraze nu sunt o invitație la pasivitate, ci o amintire blândă că puteți încredința detaliile vieții voastre, vizibile și ascunse, în mâinile care nu dau greș niciodată. Gândiți-vă pentru o clipă la toate drumurile pe care le faceți în fiecare zi. Drumul spre muncă, spre școală, micile decizii, întâlnirile neașteptate, tăcerile care devin uneori lungi în casă. Gândiți-vă la conversațiile pe care le veți avea, la mesajele pe care le veți citi, la provocările pe care nici măcar nu vi le imaginați că vor veni în următoarele ore. Este ușor să simțiți că duceți singur greutatea a tot, că trebuie să aveți controlul absolut, să anticipați, să prevediți, să vă protejați prin toate mijloacele posibile. Dar există o voce blândă care nu strigă, ci șoptește: Dumnezeu lucrează în ceea ce nici măcar nu știți că urmează să vină. A vă încrede în Dumnezeu nu înseamnă a vă ignora responsabilitățile, ci a trăi cu certitudinea liniștită că, în timp ce vă faceți partea voastră, El o face pe a sa, în tăcere, în locurile unde privirea voastră nu ajunge. El are grijă de ceea ce vă scapă din mâini. Veghează colțurile vieții voastre pe care le credeți uitate. Pregătește căi acolo unde nu pare să existe nicio ieșire. El vă atenuează potignelile înainte de a vă răni, aduce mângâiere în orele cele mai lungi și trimite ajutor înainte de a-l cere. Sunt detalii pe care le veți descoperi doar privind înapoi, când veți vedea că o conversație a evitat un conflict, că o întârziere v-a salvat de la un accident, că un cuvânt rostit la timp a adus pace într-o inimă obosită. Astăzi puteți să vă odihniți în această promisiune. Dumnezeu are grijă de fiecare detaliu invizibil al zilei voastre. Nimic nu este prea mic pentru iubirea sa, nici prea complex pentru a-i scăpa controlului. Dacă îndrăzniți să renunțați la îngrijorare, să-i încredințați chiar și aspectele pe care le considerați irelevante, veți descoperi că adevărata prosperitate începe în acea predare tăcută. Ea începe în credința zilnică a celui care trăiește știind că la fiecare pas nu merge singur. Harul acționează acolo unde ochii voștri nu ajung și în acel loc viața voastră începe să înflorească. Rod în vremea potrivită sunt etape în viață în care, în ciuda tuturor eforturilor, totul pare să stagneze. Zile și săptămâni în care semănați cu lacrimi, munciți cu speranță, vă rugați cu sinceritate, dar recolta nu vine. Ușile rămân închise, iar inima obosește de atâta așteptare. Este în acele momente când prosperitatea pare o promisiune îndepărtată, că cuvântul reoferă o imagine puternică și plină de adevăr. El este ca un pom sădit lângă niște cursuri de apă care își dă rodul la timpul lui și ale cărui frunze nu se ofilesc. Tot ceea ce face îi reușește. Prosperitatea biblică nu este un drum plin de scurtături, nici o grădină care înflorește în fiecare zi fără pauză. Este un proces tăcut, adesea invizibil, la fel ca creșterea rădăcinilor sub pământ. Pomul plantat lângă apă nu se teme de secete, pentru că viața lui nu depinde de ploaia exterioară, ci de curentul intern și constant care îl hrănește în secret. La fel este și sufletul care a decis să rămână aproape de Dumnezeu, chiar și atunci când suprafața zilelor pare uscată, chiar și atunci când nimic nou nu răsare, chiar și atunci când rezultatele sunt lente sau imperceptibile. Sezonul recoltei nu vine prin voință umană sau prin anxietate acumulată. Fiecare rod are timpul său, fiecare rădăcină are procesul său, fiecare ramură are momentul ei să se întindă spre lumină. Adevărata prosperitate este rodul constanței, al credinței persistente și al răbdării umile care continuă să aștepte atunci când orice altceva ne-ar sfătui să renunțăm. Amintiți-vă că tăcerea rădăcinilor nu este o lipsă de viață, ci o pregătire profundă pentru o înflorire care va surprinde la momentul potrivit. Uneori, cea mai mare creștere are loc acolo unde nimeni nu o poate vedea,
Caracterul se întărește în perseverență, credința se maturizează în așteptare, iar speranța se purifică în noaptea întunecată. Viața spirituală este ca un sezon de semănat care nu se termină la prima dificultate. Dacă astăzi simțiți că nimic nu prosperă, că rugăciunile voastre cad în gol, că munca nu dă rod, opriți-vă o clipă și priviți în jos. Observați profunzimea rădăcinilor voastre, cursul apei vii care continuă să curgă chiar și atunci când nu se percepe la suprafață. Promisiunea lui Dumnezeu nu este de rezultate imediate, ci de rod în timpul stabilit. Adevărata prosperitate nu se măsoară prin aplauze sau prin rapiditate, ci prin fermitatea celui care rămâne conectat la izvorul harului. Când pomul este plantat lângă râu, frunza lui nu cade, chiar dacă vine căldura. El dă rod, chiar dacă alți pomi se usucă. El prosperă, chiar dacă lumea întreagă vorbește de eșec. Astfel este inima care rămâne în Dumnezeu. Ea trăiește un sezon secret, invizibil pentru mulți ochi, dar destinat să înflorească în timpul perfect. Astăzi puteți să vă odihniți în promisiunea că viața voastră, chiar dacă pare stagnată, este îngrijită și hrănită. Fiecare rugăciune, fiecare act de bunătate, fiecare efort tăcut este o rădăcină mai adâncă în râul harului. Și când va veni timpul stabilit, rodul va apărea, frunza va rezista și tot ce faceți va prospera. Nu din merit propriu, ci pentru că ați ales să rămâneți, să vă încredeți și să așteptați. Puterea comunității. Pe drumul vieții sunt zile în care izolarea pare a fi singura opțiune. Oboseala, rănile trecutului sau sentimentul de a nu fi înțeles vă pot face să închideți uși, să construiți ziduri invizibile care vă separă de lume, chiar și de cei care vă împărtășesc credința. Cu toate acestea, cuvântul ne amintește un adevăr profund și tăcut. Vindecarea este rareori un proces solitar. Inima, la fel ca și corpul, are nevoie de companie, de sprijin, de căldură umană. Are nevoie de rugăciuni împărtășite și de forța care se găsește doar în comuniunea autentică. Evrei 10:24-25 ne spune să luăm seama unii la alții ca să ne îndemnăm la dragoste și la fapte bune, să nu părăsim adunarea noastră cum au unii obicei, ci să ne îndemnăm unii pe alții și aceasta cu atât mai mult, cu cât vedeți că ziua se apropie. Nu este o poruncă rece sau o impunere religioasă, ci glasul înțelept al celui ce cunoaște fragilitatea umană. El știe că sufletul se poate stinge încet atunci când se izolează, ca o jăratec scoasă din foc care își pierde căldura puțin câte puțin. În comunitatea de credință găsiți brațe întinse în rugăciune, cuvinte care vă ridică, tăceri împărtășite care vă susțin. Găsiți priviri care înțeleg fără a fi nevoie de explicații lungi. A participa chiar și puțin cu un comentariu, cu o rugăciune pentru altul, cu un mesaj de încurajare, este un mod tăcut și puternic de a menține flacăra interioară aprinsă. La fel cum jăratecele la un loc mențin focul viu, tot așa comuniunea protejează inima de răcire și de descurajare. Poate că nu găsiți întotdeauna cuvintele potrivite pentru a vă exprima. Poate că uneori simțiți că durerea voastră este unică sau prea mare pentru a fi înțeleasă, dar nu subestimați puterea unei întâlniri, a unui mesaj, a unei rugăciuni înălțate în secret de cineva pe care nici măcar nu-l cunoașteți, dar care face parte din aceeași familie a credinței. Vindecarea adesea vine deghizată în comunitate, în apartenență, în certitudinea umilă că nu mergeți singuri. Singurătatea prelungită poate fi fertilă pentru reflexie, dar fără comuniune se transformă într-un pământ arid unde speranța cu greu poate germina. Prin a vă apropia, chiar și în invizibil, de cercul celor care cred și se roagă, permiteți inimii voastre să respire, credinței voastre să se reînnoiască. Permiteți ca povara să fie împărțită și bucuria să găsească ecou. Familia spirituală nu este perfectă, dar este un refugiu în furtună. O casă unde vă puteți odihni și o lua de la capăt. Astăzi, amintiți-vă că vindecarea voastră depinde și de comunitate. De fiecare dată când vă uniți în credință, de fiecare dată când vă împărtășiți cererea, de fiecare dată când vă rugați pentru altcineva, participați la un miracol tăcut, miracolul de a nu lăsa flacăra voastră să se stingă. Comunitatea de credință
este parte din darul lui Dumnezeu pentru viața voastră. Un spațiu unde harul se înmulțește, unde rănile găsesc alinare și speranța reîncepe să ardă. Disciplina binecuvântării. Răsăritul are ceva sacru, ceva ce invită la reînnoire și la un nou început. În fiecare dimineață, când lumina este încă blândă și lumea pare să respire în tăcere, Dumnezeu oferă posibilitatea de a o lua de la capăt. El ne dă șansa de a alinia inima cu cuvântul Său și de a semăna speranță înainte ca zgomotul vieții să acopere totul. Cu toate acestea, binecuvântarea care începe cu prima lumină nu se susține singură. Ea se construiește zi de zi, în secretul unui obicei, în fidelitatea tăcută a celui care alege să-L caute pe Dumnezeu în lucrurile obișnuite. Ea se construiește în repetiția sacră a întoarcerii la izvor în fiecare dimineață. Psalmul 5:3 spune: Doamne, de dimineață îmi auzi glasul, de dimineață îmi pregătesc rugăciunea și aștept. Aceasta este disciplina umilă a celui care înțelege că spiritualitatea nu este doar o emoție trecătoare, ci un angajament zilnic de a se întâlni, de a căuta, de a asculta. Obiceiul rugăciunii de dimineață nu este doar un act religios, este fundamentul invizibil pe care se construiește ziua. Este locul unde mintea se clarifică, unde sufletul se ordonează, unde grijile capătă perspectivă și speranța se trezește. A crea un ritual sacru în fiecare dimineață, un timp de liniște, o lectură, o rugăciune sinceră, un moment de mijlocire, este ca și cum ai planta o sămânță nouă în pământul fertil al zorilor. La început poate părea nesemnificativ, o picătură în oceanul de obligații, dar încetul cu încetul transformă clima interioară. El dă rădăcini adânci credinței și construiește un spațiu unde prezența lui Dumnezeu poate locui liber. Nu este vorba de perfecțiune sau de a respecta orare stricte, ci de o constanță iubitoare, de o căutare sinceră care spune, chiar și printre îndoieli: și astăzi vreau să încep cu Tine, Doamne. Obiceiul susține binecuvântarea atunci când motivația slăbește, când emoțiile se sting, când rutina amenință să golească de sens zilele. Este acel fir de aur care traversează sezoanele de secetă și de abundență, de bucurie și de încercare, menținând vie legătura cu sursa. Cu timpul, acel mic act zilnic devine un refugiu, o forță, o moștenire de pace pentru ziua ce urmează și o amintire vie că nu mergeți niciodată singuri. A transforma rugăciunea de dimineață într-un obicei nu este o povară, ci o ușă deschisă. Înseamnă a alege în fiecare zi ca prima voce pe care o auziți să nu fie a fricii sau a grabei, ci a lui Dumnezeu care vă cheamă pe nume, care vă așteaptă înainte ca soarele să-și atingă înălțimea. Astfel, binecuvântarea care începe la răsărit se extinde ca un râu tăcut de-a lungul întregii zile, susținând, hrănind și reînnoind fiecare parte a vieții voastre. Și fiecare dimineață este o nouă oportunitate de a o lua de la capăt, de a construi în secret viața binecuvântată la care sufletul vostru tânjește, o viață transformată. Sunt dimineți în care oboseala pare de neînvins, iar inima, uneori, uită că speranța se reînnoiește în începuturile umile. Cu toate acestea, la fiecare nou răsărit, Dumnezeu oferă posibilitatea unei vieți diferite. Nu pentru că totul se schimbă brusc, ci pentru că ceva profund se transformă în interiorul celui care decide să meargă cu el, nu dintr-o emoție trecătoare, ci dintr-o convingere calmă și conștientă. Promisiunea Psalmului 1 nu este pentru cei perfecți sau pentru cei care nu se îndoiesc niciodată, ci pentru cei care, zi de zi, aleg să nu se abată de la calea binelui, chiar și atunci când lumea îi invită la contrariu. Romani 8:28 declară o certitudine care poate fi un refugiu pentru orice zi. De altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce-L iubesc pe Dumnezeu, și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Nu există situație pierdută, nu există durere fără sens, nici provocare atât de mare încât să fie în afara răscumpărării tăcute a lui Dumnezeu. Chiar și ceea ce a început în lacrimi se poate termina într-un cântec de bucurie, așa cum amintește Psalmul 126:5. Cei ce seamănă cu lacrimi vor secera cu bucurie.
Așa funcționează împărăția. Fiecare sămânță plantată la răsărit, chiar și din tristețe sau oboseală, se poate transforma într-o recoltă de bucurie atunci când vă așteptați cel mai puțin. Poate că ziua de azi va părea la fel ca celelalte, dar în invizibil se poate naște ceva complet nou. Dacă alegeți cu umilință să mergeți cu Dumnezeu, destinul vostru începe să se alinieze cu promisiuni care transcend clipa. Puteți scrie ca un act de credință tăcută: voi fi ca un pom sădit lângă niște cursuri de apă. Și acea declarație simplă și repetată în inimă devine o forță pentru a continua. Ea devine o rădăcină adâncă pentru a rezista furtunilor și o mărturie vie că adevărata credință transformă viața pas cu pas, decizie cu decizie. Nu subestimați puterea unei dimineți consacrate, a unei rugăciuni umile, a unui angajament reînnoit. Viața se poate schimba de la gesturi mici, de la tăceri bine locuite, de la decizia constantă de a merge cu Dumnezeu chiar și în mijlocul îndoielilor și al fricilor. Astăzi, ca la fiecare răsărit, aveți ocazia de a o lua de la capăt și în acel început tăcut se poate ascunde cea mai mare binecuvântare din povestea voastră. Dimineața voastră vă poate schimba destinul. Și totul începe întotdeauna cu o simplă rugăciune.